Salut! Astăzi o să vă prezint celor care încă nu știți cum să vă descărcați Minecraft Pocket Edition pe Android. O să avem nevoie de Aptoide, care o să-l instalăm de pe Google. O să vă arăt cum să-l instalați în caz că nu știți. O să scrie simplu Aptoide. Dați pe prima pagină care vă apare sus. O să dați install Aptoide și după ce s-a instalat o să vă meargă sigur. Eu nu o să mai dau pentru că l-am deja. O să deschid Aptoide și o să caut la lupă Minecraft Pocket Edition. Aici sunt mai multe pagini, dar o să meargă numai aceasta. Stați că am deschis altceva. Aici, Minecraft, această aplicație, Minecraft PE. O să dăm aici în colț la aceste 3 puncte. Și o să dăm mai multe versiuni. Și aici sunt mai multe versiuni, dar văd că la mine nu s-a încărcat încă. Dar asta nu contează. Aici este cea mai nouă. Asta de aici, Minecraft, versiunea 0.14.0. O putem descărca pe aceasta sau alte versiuni. Asta este cea mai nouă. Mai în jos, dacă se încărca un pic, mai arăta încă mai multe versiuni. Da, văd că nu s-a încărcat, nu știu de ce. Hai să văd aici dacă se încarcă. Nu contează. La voi sigur se va încărca. Eu am pe aceasta. Ultima care mi-o arată aici. Minecraft 0.13.0. Este foarte bun. Merge chiar și cu aplicația MKP Master care v-am mai făcut un videoclip. Eu aceasta o folosesc și este chiar foarte bună. Dacă încă nu aveți Minecraft pe Android, o să vă apară în loc de deschide, o să vă apară instalare. Dați instalare, după ce s-a instalat, puteți să vă jucați liniștiți Minecraft. Sper să vă placă videoclipul de acum. Este primul în care vă arăt cum să vă descărcați Minecraft.